Această vizită pe care am făcut-o astăzi în Timișoara, nu vreau să reiau ce am mai declarat pe parcursul zilei, dar sunt foarte bucuros că am venit aici cu ocazia deschiderii anului universitar. Am fost într-o discuție foarte bună cu oamenii care se ocupă de Capitala Culturală Europeană Timișoara 2021. I-am felicitat pentru această nominalizare care înseamnă foarte mult pentru Timișoara și am încheiat vizita astăzi aici la Centrul Oncogen, un centru care dovedește că cercetarea în medicină este la ea acasă în Timișoara, un centru cu un viitor foarte frumos, cum îl văd eu. Pe scurt, Timișoara este și rămâne nu doar un oraș frumos, ci și un oraș universitar, un oraș cultural și un oraș științific. O întrebare legată de domeniul medical, toți suntem aici. În România, bolnavii de cancer nu au acces la radioterapie, e cumva un lux, lipsesc și medicamente vitale pentru tratament. Situația se cunoaște de ani de zile și nimeni nu face nimic. Puteți face ceva în sensul acesta, să puneți cumva presiune pe autoritățile din domeniu să facă ceva? Cu siguranță o să am o discuție cu Ministrul Sănătății după vizita pe care am făcut-o aici la Oncogen și cu siguranță o să putem discuta și această chestiune. Domnul președinte, ați făcut astăzi o declarație legată de plagiate și că ar trebui rezolvată cu celeritate. Astăzi Universitatea de Vest a anunțat că mai are nevoie de ceva informații legate de plagiatul, așa zisul plagiat al doamnei Kövesi. În cazul în care se va dovedi acest plagiat, cum veți reacționa? Care va fi poziția dumneavoastră? Această chestiune trebuie lămurită de specialiști atunci când există o solicitare în acest sens. Iar pentru ce se va întâmpla este extrem de simplu. Am spus acest lucru și astăzi în alocuțiunea mea. Dacă o persoană publică a plagiat, trebuie să depășim situația și persoana respectivă trebuie să plece din funcția publică. Ca și un profesor universitar, dacă se găsește că a plagiat, trebuie să plece de acolo. Asta este indiferent de cum se numește persoana și nu vreau să personalizăm discuția pentru X sau Y sau Z. Cine a plagiat, pleacă. Am discutat cu studenții și mi-au spus că, sigur, plagiatul nu este problema cea mai mare a sistemului universitar. Plagiatul este o problemă mare a societății, fiindcă este o formă de hoție. Și dacă vrem să construim o societate mai bună, cu o politică mai curată, mai transparentă, atunci trebuie să fim foarte intransigenți. Cine a plagiat, pleacă.